Hai să-ți arăt ce am cumpărat astăzi din târgul de vechituri. Prima achiziție este acest Google Nest Mini, prima generație. Arată destul de bine, l-am și probat, este funcțional. Acesta venise în limba franceză, am reușit să-l activez din nou în limba engleză. Este perfect funcțional și am plătit pe el doar 20 de lei. Următoarea achiziție este această selecție de casete. Pe unele le-am cumpărat cu 3 lei, iar unele au fost cumpărate cu 5 lei. Este în mare parte muzică românească. Asta, de exemplu, este o excepție. În continuare muzică românească. Le-am luat deoarece arătau destul de interesant, au fost destul de ieftine și le-am luat pentru un casetofon vechi, cam așa se prezintă. După cum v-am spus, unele sunt complete, altele nu. Mă bucur că n-au costat mult, au fost între 3 lei și 5 lei bucata, cam așa se prezintă. Eu zic că a fost o super achiziție și consider că a meritat. Și piesa de rezistență, putem să o numim așa, a fost acest Sega Mega Drive Fake. Nu este o consolă originală, că dacă era originală își merita pe deplin banii. Este un fake, merge pe dischete de terminator, cam așa arată, să facem un pic de loc. A venit cu discheta asta cu Mario 3, o manetă, avem aici și alimentatorul, consola, pistolul, cablu de alimentare. Cam așa se prezintă, nu o să o mai desfac deoarece n-am loc aici pe masă, dar aceasta m-a costat doar 50 de lei, a venit la cutie. Și va urma la un moment dat să o testăm, să vedem dacă este funcțională. Cam asta e tot ce am luat din târgul de vechituri. Eu zic că sunt niște super achiziții, destul de interesante. Pentru unii poate sunt niște gunoaie, dar eu zic că pentru persoana potrivită au o valoare destul de mare. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să ne dai follow și like, deoarece va urma un super giveaway la 10.000 de followeri. Și cel mai important lucru este să folosești codul pe PC Garage, care îți oferă o super reducere la orice produs.